În întâlnirea de azi, am vrea să vedem adevărata față a lui Iisus, așa cum se desprinde ea din întâlnirea lui cu Iuda Iscarioteanul. În Matei, capitolul 26, de la versetul 47 la versetul 50, ni se descrie această ultimă întâlnire dintre cei doi. Sculați-vă, haidem să mergem, iată că se apropie vânzătorul. Pe când vorbea el încă, iată, vine Iuda, unul din cei 12, cu o gloată mare, cu săbi și cu ciomege, trimiși de preoții cei mai de seamă și de bătrânii norodului. Vânzătorul le dăduse semnul acesta: pe care îl voi săruta eu, acela este, să puneți mâna pe el. Îndată, Iuda s-a apropiat de Iisus și i-a zis: plecăciune, învățătorule, și l-a sărutat. Iisus i-a zis: prietene, ce ai venit să faci, fă. Atunci oamenii aceia s-au apropiat, au pus mâinile pe Iisus și l-au prins. Nici una din evanghelii nu relatează identic această întâlnire dintre Iisus și Iuda. Atenție însă, ele nu se contrazic, ci doar surprind anumite detalii din dialogul dintre ei. Să fim foarte atenți, o neconcordanță nu este tot una cu o contradicție. Este foarte ușor să construim, să reconstruim întreg dialogul întâlnirii, punând piesele distincte la oaltă. Ați putea o lua ca o temă de casă. Haideți să privim la Iuda și la Iisus și la întâlnirea dintre ei. Iuda Iscarioteanul este singurul ucenic negalilean, probabil din orașul Cariot. A rămas în istorie ca trădătorul, acoperit de un dispreț meritat, rezultat direct al faptelor lui. Noi îl privim din perspectiva sfârșitului vieții sale, dar dacă nu am ști cum arată finalul povestirii, am fi cu siguranță mai pozitivi în ce-l privește. Până și ucenicii au fost până la aflarea veștii. S-ar putea să nu există o diferență majoră între ceea ce a făcut el atunci și acolo și ceea ce facem noi acum și aici. De ce spun asta? Pentru că, uitați-vă, Iuda era unul din cei 12 aleși de însuși Domnul Iisus. Nu v-am ales eu pe voi cei 12? Și totuși, unul din voi este un drac, spune Iisus în Ioan, capitolul 6. Apoi Iuda a experimentat nemijlocit prezența Mântuitorului, mesajele lui pătrunzătoare, minunile lui supranaturale, viețile schimbate, împreună cu ceilalți ucenici. Apoi Iuda avea autoritate spirituală primită de la Domnul Iisus. În Matei 10 ni se spune că Iisus a chemat pe cei 12 ucenici ai săi și le-a dat putere să scoată afară duhurile necurate și să tămăduiască orice fel de boală și orice fel de neputință. Apoi Iuda era casierul, arăta ca și un om de încredere, priceput. Apoi Iuda alege să rămână alături de Iisus când mulți ucenici îl părăsesc. Citim aceasta în Ioan capitolul 6. Cine mănâncă trupul meu și bea sângele meu rămâne în mine și eu rămân în el. Din clipa aceea, spune textul, mulți din ucenicii lui s-au întors înapoi și nu mai umblau cu el. Mai puțin cei 12 și Iuda rămâne lângă Iisus în continuare. Apoi ne uităm la acest Iuda și vedem că a fost gata la un moment dat să-și riște viața pentru Domnul Iisus. Vedem aceasta în Ioan 11. Lazar murise, iar Iisus vrea să se întoarcă la Ierusalim. Atunci Tom a zis geamăn, spune textul Scripturii, a zis celorlalți ucenici: haidem să mergem și noi să murim cu el. Apoi, Iuda este plăcut și nu dă de asemne de lipsă de loialitate. De unde știm asta? Când Domnul Iisus le spune că unul dintre voi mă va vinde, ucenicii se întrebau fiecare: nu cumva sunt eu? Nu se gândeau la Iuda, nici unul. În plus, se prea poate ca Iuda să fi avut un loc de cinste la masă, undeva lângă Domnul Iisus, ca să poată acesta să întindă bucățica de pâine și să-i o dea să mănânce. Ei bine, Iuda nu a fost un monstru, el a devenit un monstru. Și este foarte important de precizat acest lucru. Iuda nu a fost un monstru, el a devenit un monstru. Dar să nu judecăm prea aspru,
pentru că fiecare dintre noi suntem niște potențial monștri. Oricare dintre noi putem ajunge în situația lui Iuda dacă nu ținem seama la învățătură. Întâlnirea de astăzi aduce înaintea noastră câteva cuvinte solemne și remarcabile și la acestea aș vrea să ne uităm. Cuvintele acestea sunt: prietene, ce ai venit să faci, fă. Aceste cuvinte sunt expresia luptei dintre infinita milă divină și o inimă păcătoasă, trădătoare. Și privind la această luptă, nu-mi pot opri mintea să nu observe trei lucruri esențiale. 1. Răbdarea iubirii lui Hristos. După 3 ani de umblare cu Iisus, ai văzut cu ochii tăi leproși curățiți, orbi văzând, paralizați umblând, 5.000 de oameni săturați cu 2 pești și 5 pâini, oameni înviați din morți. Și totuși este posibil să ai parte de toate aceste privilegii și să calci strâmb, să te împiedici pe drum? Da. Nici măcar atunci când ai petrecut în prezența Mântuitorului o vreme de 3 ani de zile, nu poți fi stăpân pe inima ta? Da, nici măcar atunci. Avertismentul este extraordinar pentru oricare dintre noi. Apoi, prețul pentru care a fost vândut spune ceva. Sigur, trădarea doare oricum, dar parcă totuși să te vezi vândut pe prețul unui sclav, doar atât valorez eu pentru tine? Apoi, în Matei 26 ni se spune că îndată Iuda s-a apropiat de Iisus și i-a zis plecăciune învățătorului și l-a sărutat. Apoi, ziceam, sunt anumite păcate împotriva prieteniei în care maniera de a păcătui este mai greu de suportat decât păcatul însuși. Nu puteți să mă arăți cu degetul? De ce vii și mă îmbrățișezi și mă săruți? Nu puteți să vii lângă mine și să spui, ăsta este? Sunt anumite păcate împotriva prieteniei în care maniera de a păcătui este mai greu de suportat decât păcatul însuși. Și acum urmează tabloul răbdării perfecte, a iubirii necondiționate de care este capabil Dumnezeu. Nici nu s-au desprins buzele viclene de pe obrazul lui Iisus, că acesta rostește cele mai incredibile cuvinte. Prietene, ce ai venit să faci, fă! Răbdarea iubirii lui Hristos este evidentă în aceste cuvinte. Ca un miel pe care îl duci la tăiere, el n-a deschis gura, adică nu s-a împotrivit. Prietene, ce ai venit să faci, fă? Răbdarea iubirii lui Hristos este extinsă asupra fiecăruia dintre noi. Dumnezeu nu se poate opri să ne iubească. Dacă a fost capabil să-L iubească astfel pe Iuda în momentul cele mai oribile trădări, Dumnezeu este capabil să te iubească și pe tine și pe mine. Iubirea Lui poate fi extinsă și asupra ta și asupra mea. El nu se poate opri din a te iubi. Iubirea omenească poate să se împuțineze și să piară. Se poate aceasta datorită faptelor, vorbelor, atitudinilor, motivațiilor sau gândurilor omenești. Dar iubirea lui Dumnezeu nu se uzează niciodată. Poate o femeie să uite copilul pe care îl alăptează, se întreabă prorocul Isaia, și să n-aibă milă de rodul pântecelui ei? Dar chiar dacă l-ar uita, totuși, eu, zice Dumnezeu, nu te voi uita cu niciun chip. Iată că te-am săpat pe mâinile mele și zidurile tale sunt întotdeauna înaintea ochilor mei. Există astăzi pe pământ un cel mai rău om? Dacă există, chiar și acesta are parte de iubirea lui Dumnezeu. El îi iubește pe toți pentru că iubește pe fiecare. Noi nu suntem o masă amorfă înaintea ochilor Lui. El nu pierde detaliile de dragul întregului. El nu iubește o clasă de oameni, El iubește sufletele individuale, pe mine și pe tine. Iubirea Lui este mai tare decât păcatele noastre. De aceea, fiecare om poate avea parte de răbdarea iubirii Lui.
Iată o primă învățătură pentru noi. Dar apoi, nu numai că iubirea lui este răbdătoare. Răbdarea sugerează ceva static, nu-i așa? De aceea spun, nu numai că iubirea lui este răbdătoare, iubirea lui este și activă. Face un pas înainte. Și vedem al doilea mare lucru, pledoaria iubirii lui Hristos. Nu doar răbdarea iubirii lui, ci și pledoaria iubirii lui. Răspunsul lui Iisus la sărutul trădător începe cu un apel direct către inima lui Iuda și apoi continuă cu un apel către conștiința lui. Apelul lui Hristos către inima lui Iuda este dat de primul cuvânt, observați-l, prietene. Nu-i spune, trădătorule, Iudo, o să arzi în iad. Iisus, prin acest cuvânt, face apel la o istorie întreagă de 3 ani și jumătate, petrecuți în bucurii și greutăți, într-o relație profundă. Când Iisus îi spune, prietene, mai mult, cuvântul prietene trebuia să trezească amintirea unor cuvinte arzătoare și șocante pentru ucenici, spuse nu cu multe zile în urmă. Și anume, Iisus le spune în Ioan 15, voi sunteți prietenii mei dacă faceți ce vă poruncesc eu. Nu vă mai numesc robi, ci v-am numit prieteni pentru că v-am făcut cunoscut tot ce am auzit de la Tatăl meu. Ce învățăm de aici? Învățăm că iubirea lui Hristos este nu numai răbdătoare, ci ea încearcă și să-ți trezească inima. Îți întinde o mână chiar și în situații de trădare. Și de fapt, toate păcatele noastre sunt niște trădări ale prieteniei lui cu noi. Și nu ne împinge cu scârbă, ci ne spune, prietene. Apelul lui Iisus nu este doar către inima lui Iuda, prin cuvântul prietene, ci este și un apel la conștiința lui. Pentru că urmează următoarele cuvinte, ce ai venit să faci, fă. O astfel de frază te obligă să te analizezi, să-ți cântărești fapta, motivațiile din spatele ei. Iubirea lui Hristos nu este ceva siropos. Dragule, fă tot ce vrei, că mie nu-mi pasă, eu tot te iubesc. Nu! Iubirea lui Hristos ne îndeamnă să ne vedem starea, să ne evaluăm faptele. Noi avem tendința născută să ne acoperim păcatele, dar iubirea lui Hristos ne dezvelește păcatele înainte ochilor noștri, tocmai pentru a ne împinge să ni le rezolvăm. De aceea Iisus nu se lasă impresiona și spune, prietene, apela inima lui. Ce ai venit să faci? Fă! Imaginați-vă că Iuda s-ar fi întrebat, ce am venit să fac? Am venit să-l trădesc pe învățător, pentru 30 de arginți. E bine ce fac? Iuda, văd în inima ta, ce ai venit să faci? Fă! Dumnezeu trebuie să înceapă întotdeauna prin a ne arăta ce ne separă de El, pentru ca să putem alerga apoi la harul Lui. Pledoaria iubirii lui Hristos are 2 scopuri. Să ne asigure că îi suntem dragi, prietene. Și apoi să ne arate care sunt păcatele noastre pentru a le putea aduce înaintea lor spre rezolvare. Ce ai venit să faci? Eu știu. Numai că noi putem opune rezistență acestei pledoarii. Aceste apeluri către inima și conștiința lui Iuda au fost în van. Răspunsul lui a fost al 3-lea lucru mare, refuzul iubirii lui Hristos. Am văzut răbdarea iubirii lui Hristos, am văzut pledoaria iubirii lui Hristos și mai vedem încă un lucru în această întâlnire, refuzul iubirii lui Hristos din partea lui Iuda. Este uimitoare, mie mi se pare uimitoare această groaznică putere a omului de a respinge sfatul lui Dumnezeu, de a respinge iubirea lui. Cum se poate ca o ființă umană să poată respinge ființa infinită? Creatura să respingă creatorul? Cum de-i posibil așa ceva? Cu câtă libertate ne-a înzestrat Dumnezeu?
Dumnezeu are răbdare cu noi și pledează pentru noi, dar noi putem să rezistăm pledoarea Lui, o putem respinge. Adevărul, învățătura pentru noi, ar putea fi aceasta. Nu putem refuza să fim obiectul iubirii lui Dumnezeu, dar putem refuza să fim recipientul harului Său. Și asta mă îngrozește. Ce a făcut Iuda cu răbdarea și pledoaria iubirii lui Hristos? Nimic. Și nimic este îndeajuns ca să pieri. Și asta mă îngrozește. Nu trebuie să izbucnești în blesteme sau cuvinte sălbatice pentru a-L respinge. Tăcerea este suficientă. Lipsa deciziei este destulă pentru a-L respinge. Pasivitatea înaintea răbdării și pledoariei iubirii Lui este suficientă să te țină departe de El. Nu trebuie să facem anumite gesturi sau fapte pentru a-L respinge, pentru a ne ruina sufletul. Este suficient să nu facem nimic. Să nu uităm, fiecare pledoarie a iubirii Lui, fie ne apropie, fie ne îndepărtează de El. Nu mai rămânem în aceeași poziție. Fiecare pledoarie a iubirii Domnului Iisus, fiecare invitație pe care ți-o face, fie te topește, fie te împietrește. Dacă ar fi să tragem o concluzie cu privire la această întâlnire, cu privire la viața acestui Iuda în relația lui cu Iisus, am putea învăța câteva lucruri. Ce a făcut Iuda? Nimic. A respins iubirea lui Iisus. Consecință? Ascultați-o, relatată în Matei 27, versetele 3 la 5. Atunci Iuda, vânzătorul, când a văzut că Iisus a fost osândit la moarte, s-a căit, a adus înapoi cei 30 de arginți, i-a dat preoților celor mai de seamă și bătrânilor și a zis: am păcătuit căci am vândut sânge nevinovat. Ce ne pasă nouă? I-au răspuns ei. Treaba ta! Iuda a aruncat arginții în templu și s-a dus de s-a spânzurat. Refuzul iubirii lui Hristos te împinge la moarte. Este periculos să limitezi granițele iertării lui Dumnezeu. Iuda asta a făcut. Ce a făcut? S-a căit și s-a oprit. Trebuia să se căiască și să se întoarcă la Iisus. Regretele nu sunt suficiente. Este nevoie de cerere de iertare, de apel la jertfa lui Hristos pentru păcatele tale, de hotărârea și silința de a nu mai păcătui. Iuda, cum de a uita ce a făcut Iisus pentru alții, ca să știi ce poate face și pentru tine? Iuda s-a căit și s-a oprit și mă întreb, oare de ce? Iuda, nu-ți amintești de întâlnirea dintre Iisus și Zacheu, vameșul disprețuit, care primește mântuirea? Iuda, nu-ți amintești de întâlnirea dintre Iisus și femeia prinsă în preacurvie? Care dintre voi este fără păcat să arunce primul cu piatra în ea? Nimeni nu te-a osândit? Nici eu nu te osândesc, du-te să nu mai păcătuiești. Iuda, cum de nu-ți aduci aminte de această întâlnire ca să-ți dea ghes să te întorci la El? Sau cum ar fi fost dacă Iuda s-ar fi ascuns printre pomii din grădina Ghețiman sau după vreo stâncă și l-ar fi văzut pe Iisus duminică dimineața umblând prin grădină? Și să se apropie pe dinapoi și să se atingă de poala hainei lui. Mai văzuse asemenea dezlănțuire de putere la întâlnirea dintre Iisus și femeia cu scurgerea de sânge? Sau cum ar fi fost ca Iuda să dea de Iisus pe drumul spre Emaus și să strige acolo când îl vede: Iisuse, fiul lui David, ai milă de mine! Văzuse și auzise astfel de cuvinte la întâlnirea dintre Iisus și orbul din naștere? Sau, oricum, să fie așteptat câteva zile și să-L vadă pe Iisus, să alerge înaintea Lui, să îngenuncheze și să întrebe: bunule învățător, ce să fac ca să moștenesc viața veșnică? Fusese martorul întâlnirii dintre Iisus și tânărul bogat.
vând tot ce am, dau la săraci, deja am dat banii trădării înapoi. Iisuse, fiul lui David, iartă-mă, te rog. Cum ar fi fost dacă Iuda, în loc să meargă să se spânzure, ar fi așteptat două zile? Două zile! Învățătura pentru noi astăzi poate fi următoarea. Nu lua decizii majore în timp foarte scurt, mai ales dacă e sub presiunea emoțiilor. Dacă Iuda ar fi așteptat două zile să dea ochii din nou cu Iisus, probabil am fi avut cea mai frumoasă povestire din Biblie. Harul lui Dumnezeu ar fi venit chiar peste cel ce a trădat. Cred că Iisus l-ar fi ridicat pe Iuda, l-ar fi îmbrățișat și iertat complet. Dar nu s-a întâmplat așa. Iuda s-a căit și s-a oprit. Și astfel avem cea mai tristă povestire din Biblie. Povestea omului care, refuzând harul lui Dumnezeu, trebuie să-și ducă regretele o veșnicie întreagă. Vestea bună a întâlnirii din această zi este că noi nu trebuie să o sfârșim ca și Iuda. Indiferent de trecutul tău, iubirea lui Hristos este răbdătoare și pledează pentru inima și conștiința ta. Câteva lecții din viața și experiența lui Iuda sunt înaintea ochilor noștri. Prima lecție: poți acționa și trăi ca un ucenic fără să fii unul. Poți să te asociezi, să te integrezi între oamenii lui Dumnezeu toată viața, fără să-L urmezi pe Dumnezeu. În alte cuvinte, este posibil să fii membrul unei biserici și să nu fii în trupul lui Hristos. Poți începe ca și ucenic, pentru că apoi să te pierzi pe drum dacă nu veghezi la viața ta. Există riscul de a pierde din vedere relația cu viața cu V mare din pricina funcționalității vieții cu V mic. Adică viața ne este relativ liniștită, avem de toate, suntem respectați și vorbiți de bine, suntem oameni decenți, moral, nu facem rău nimănui. Se pare că am descoperit secretul unei vieți liniștite și funcționale. Biruința în umblarea cu Domnul nu ți-o garantează un act trecut de ascultare, de dedicare, ci este nevoie de o dedicare zilnică, din momentul în care te trezești dimineața până în momentul în care adormi seara și tot așa până la moarte. Pericolul ne paște pe fiecare să începem ca și ucenici și să sfârșim ca și niște trădători. Apoi, uitându-ne la viața și experiența lui Iuda, putem învăța o a doua lecție. Când încetăm să ne mai împotrivim diavolului, începem să ne predăm lui. Aici a căzut Iuda. A fost ales de Dumnezeu să execute actul trădării? Nu. El nu a fost predestinat să-L trădeze pe Iisus. A făcut-o de bună voie. A fost alegerea sa. Iuda este fiul pierzării din pricina actului făcut. A devenit fiul pierzării din cauza faptei sale. Dar, mi-ați putea spune, a fost profețit că Iisus va fi trădat de cineva. Așa și este. De cineva. Dar cine urma să fie acel cineva? Cineva predestinat dinainte de a se naște? Nu cred. Dumnezeu ar fi nedrept, nu l-ar putea trage la răspundere pe Iuda. Și atunci, cum putem înțelege profeția și fapta lui Iuda? Destul de simplu. Putea prezice Dumnezeu că un eveniment va avea loc fără să-l cauzeze el însuși? Da, categoric. Pentru că până și noi putem prezice că anumite evenimente vor avea loc fără a le cauza noi. De exemplu, poliția ne va spune că vara aceasta, pe dealul Feleacului, vor avea loc 5-6 accidente de mașină. Poliția prezice acest lucru, ne spune să conducem cu atenție, dar 5-6 accidente vor avea loc acolo, în decursul anului acesta. Prin propria alegere, nu datorită prezicerii poliției, e datorită experienței, știu ce se va întâmpla.
dar ei nu predestinează pe nimeni să facă accidentele respective. Este alegerea șoferilor respectivi. Iuda nu a fost predestinat să facă ceea ce a făcut, ci el a ales să facă ceea ce a făcut. Iuda a fost responsabil de faptele sale. El a fost stimulat de cel rău, exact ca și ceilalți ucenici. Dar cel rău a găsit o fisură în caracterul lui Iuda, a profitat, a lărgit-o până la rupere. De aceea spun, când încetăm să ne mai împotrivim diavolului, începem să ne predăm lui. O a treia lecție de viață din experiența lui Iuda. Faptele tale, fie îl vând, fie îl înalță pe Iisus. Fiecare dintre noi suntem un potențial Iuda. Cu fiecare faptă ce o comitem, fie îl vindem, fie îl înălțăm pe Iisus. Pledoaria iubirii lui Hristos fie te topește, fie te împietrește. Trădători, într-un fel sau altul, suntem fiecare. În schimb, finalul lui Iuda nu trebuie să fie obligatoriu și al tău. Dacă faptele tale îl vând pe Iisus, vino-ți în fire, rezolvă-ți problema și nu-l urma pe Iuda până la capăt. Păcatul tău are o soluție. Nu aplica soluții definitive la probleme temporare. Soluția este exprimată clar de Apostolul Ioan. Copilașilor, vă scriu aceste lucruri ca să nu păcătuiți. Dar dacă cineva a păcătuit, avem la Tatăl un mijlocitor, pe Iisus Hristos, cel neprihănit. El este jertfa de ispășire pentru păcatele noastre. Faptele tale îl vând pe Iisus? Nu aplica soluții permanente la probleme temporare. Ține cont de cuvintele lui Ioan. El este jertfa de ispășire pentru păcatele noastre. Avem la Tatăl un mijlocitor, pe Iisus Hristos. Folosește-te de această resursă. Pledoaria iubirii lui Hristos fie te topește, fie te împietrește. Ce face ea cu tine?